Nu o să o iau pe ocolite. Curcanii-s netoți. Foarte netoți. Nu pricepeți! Ne îngrașă ca să ne mănânce! Hei, porumb! Porumb! Ne vedem mai târziu, Regi! De la producătorul de Oscar al seriei Shrek. Am venit la această fermă pentru tradiția mea prezidențială preferată, grațierea curcanului. Și de la regizorul producției Horton aude un cin mic. Nu te teme, ești în siguranță. Am obosit. Asta e noua ta casă. Pizza! Da! Se poate mai bine de atât? Bună ziua, soldat! Relativity, Real FX Animation Series. Orice-ar fi, să nu scoți un sunet. Ai fost recrutat pentru o misiune strict secretă. Ce tot spui acolo? Ne întoarcem în timp să scoatem curcanii din meniu. Cu cine vorbești? Cu băiatul ăsta. El chiar mă înțelege. Vezi cum dă din cap? 1 noiembrie. Uite o hartă. Doar nu te aștept să scrie mașina timpului pe... Ba, sigur că da. Zonă contaminată. Recepționat, agent. Curcani, domnule, cum îi abordăm? Cu sos de merișoare. Nu, serios. Să mergem. Stai! Destinația 1620. Misiunea noastră nu e să salvăm 10 curcani, Bine ați venit la noi. ci să-i salvăm pe toți. Oh, vrea să-i arunci niște viermișori în plis. Cum? Distribuția. O să prind curcanii ăia pe toți până la ultimul. Se apropie inamicul. Trebuie să mă urmați orbește! Sunt hotărâți să schimbe felul principal din istorie. Care-i planul ca să intrăm? O să-mi folosesc mușchii incredibil de pe pectoral și fese ca să te arunc peste zid. Acum! Amuzant, nu? Păsări M-am libere. săturat să mă tot arunci. Vezi linia asta? Nu intra în spațiul meu personal. Nu ai văzut linia? Ți-am spus foarte clar. Din noiembrie în 3D.